Astăzi vreau să-ți dezvălui impactul dramatic al tratamentului necorespunzător în cazul sindromului de tunel carpian. Îți voi arăta imagini live intraoperatorii în care se poate vedea degradarea progresivă a nervului median în diverse stadii de severitate ale bolii. Deci, ce se întâmplă când este recomandat un tratament non-chirurgical atunci când este necesară, de fapt, decompresia chirurgicală? Acest clip, puțin mai lung, conține explicații fiziopatologice și este dedicat în special medicilor și terapeuților, dar și pacienților curioși să vadă imagini cu aspectul nervului din operație. Nervul median, la o mână sănătoasă, are un aspect alb sidefiu, motiv pentru care un chirurg nefamiliarizat cu chirurgia mâinii poate confunda destul de ușor nervul cu un tendon și invers. Prin definiție, sindromul de tunel carpian este o afecțiune mecanică în care nervul median este presat sau strangulat de elementele anatomice care îl înconjoară, în special de ligamentul transvers. Este ceva similar unui cablu electric uitat din greșeală sub piciorul unei mese. Fiind o boală lent progresivă, presiunea pe nervi este în dinamică, ceea ce înseamnă că și suferința nervului crește în timp. Momentul începerii degradării nervului coincide cu colabarea vaselor acestuia, vasa nervorum. Fenomenul este similar apăsării cu piciorul pe un furtun prin care trece apă. Ce se întâmplă cu fluxul de apă? Încetinește până se oprește. Similar și fluxul sanguin în vasa nervorum. Această colabare este urmată de demielinizarea fibrei nervoase. Dar ce este mielina? Mielina este un înveliș care înconjoară axonii neuronilor și care este alcătuit din fosfolipide și colesterol. Mielina are rolul de a izola electric fibrele nervoase, respectiv axonii, facilitând condițiile optime de transport a impulsului nervos. În sindromul de tunel carpian, degradarea nervului median începe prin demielinizare. Fără mielină, impulsul nervos înaintează greoi prin axon în drumul lui de la o celulă nervoasă la alta. Practic, prin demielinizare, pacientul simte o slăbiciune în mână sau chiar scapă lucrurile din mână. Diminuarea și oprirea fluxului înseamnă ischemie, iar ischemia distruge nervul. Inițial prin demielinizare, iar ulterior chiar prin necroza fibrelor nervoase. În cazuri severe, nervul ajungând să se golească pe dinăuntru. Dacă ești pacient sau doar curios de această afecțiune, îți reamintesc că urmează imagini intraoperatorii cu posibil impact emoțional. Cazurile sunt selectate din activitatea clinicii Vita, unde realizăm frecvent aceste tipuri de decompresii chirurgicale ale nervilor mâinii. Dar haideți să vedem concret cum arată un nerv în sindrom de tunel carpian în stadiu incipient din punct de vedere chirurgical. Aici se pot vedea două exemple de nerv median. Un nerv cu minime modificări morfologice post-compresie față de un nerv normal. În aceste cazuri, pacienții aveau amorțeli și furnicături permanente pe timpul zilei și un început de disconfort pe perioada nopții. Din experiența Vita Clinic, acesta este momentul ideal de decompresie chirurgicală. În acest stadiu, recuperarea nervului după decompresie este completă. În cazuri mai severe, după decompresie, reperfuzia vaselor colabate poate genera tromboză sau hematome pe nerv. Bineînțeles, hematomul se evacuează microchirurgical. În imagini se pot vedea nervi cu vasa nervorum turgescent și tromboză post-decompresie. Acest fenomen este tot o consecință a unei compresii nervoase avansate.
Dacă compresia progresează, nervul median începe să sufere o deformare plastică care seamănă cu o clepsidră. Aici suferința nervului este mare, iar procesul de demielinizare este în derulare. Frecvent, după decompresia în cazuri medii și severe, prin reperfuzie, nervul suferă o hiperemie temporară. Se poate vedea un nerv roșu edemațiat. Acest edem dispare în câteva săptămâni după decompresie. Ceea ce se vede aici sunt exemple de cazuri cu sindrom de tunel carpian în stadii foarte avansate. Se poate observa un nerv median cu axonopatie severă. Ce este axonopatia? Pierderea parțială a elementelor morfologice ale nervului. Fibrele nervoase sunt așa de tare strangulate încât suferă necroze. Este o situație de evitat, deoarece, în aceste cazuri, nervul median nu se recuperează complet niciodată. Pacienții în aceste stadii au dureri permanente, cu intensificare pe timpul nopții. După decompresie, durerile dispar, dar sensibilitatea la nivelul degetelor mâinii nu mai revine complet. Aspectul nervului vorbește de la sine. Se poate compara aspectul unui nerv cu compresie incipientă spre medie cu aspectul unui nerv în stadii severe. Este evidentă degradarea nervului la nivel macroscopic, dar dezastrul este la scară microscopică. Ceea ce urmează să vă arăt este incredibil, dar adevărat. Cum poate fi un nerv distrus aproape complet de o compresie cronică? Presiunea generată de strangulare a golit nervul în punctul de maximă compresie și fibrele nervoase au fost înlocuite de fibroză. Imaginile vorbesc de la sine. Bineînțeles că un nerv distrus sau disfuncțional are consecințe negative asupra calității vieții. Pacienții au dureri monstruoase la nivelul mâinii, nopți nedormite. Și culmea, mulți cred că este de la reumatism. Consecința vizibilă este amiotrofia, adică topirea unor grupe musculare inervate de nervul median. Ceea ce vezi aici este un caz de sindrom de tunel carpian sever. Se vede amiotrofia care nu se mai poate trata. Ea se previne. Pacienții în astfel de stadii scapă lucruri din mână, iar manipularea obiectelor mici este greoaie sau imposibilă. Nervul median îl putem găsi și în diverse variante anatomice, care pot influența apariția unui sindrom de tunel carpian. Aici se poate vedea o variantă anatomică de nerv median mai rar întâlnită, nerv bifid sau dedublat. Câteva concluzii în încheiere. Sindromul de tunel carpian este o boală progresivă. În stadii medii sau severe, fără tratamentul chirurgical adecvat, nervul se distruge. Imaginile pe care vi le-am prezentat vorbesc de la sine. Frecvent ajung la noi în clinica Vita pacienți cu afecțiunea aflată în stadii severe, cu un istoric bogat de tratamente nepotrivite. Intervenția chirurgicală de decompresie are ca și prin scop evoluția bolii și remiterea simptomelor. Deci dacă ești pacient și ți se recomandă un alt tip de tratament, dar în 2-3 luni nu simți nicio ameliorare, ai nevoie de reevaluarea planului de tratament. Nu avem piese de schimb pentru nervul distrus. Este poate cel mai important aspect pe care ar trebui să-l ții minte. Informează-te de pe site-ul dedicat afecțiunii Sindromul de tunel carpian stcinfo.ro. Soluția? Informează-te corect, înainte, nu după, pentru că un tratament neadecvat sau o intervenție nereușită sunt greu de reparat. Îți recomand și videoclipul cu cele mai frecvente erori de diagnostic în sindromul de tunel carpian, care duc la eșecul tratamentului și evident la agravarea suferinței. Dacă vrei să afli când postăm clipuri noi, te poți abona la canalul nostru.
Dacă activezi și clopoțelul, primești notificări instant. Pe curând!